avea microfonul prea aproape de boxe. Mai încerc acum. Gata. Așa. Bun. Din toți care sunteți pe aici, e cineva care, nu știu, are probleme cu Docker acasă, cu calculatorul, cu orice din lucrurile astea? Bun, dacă este cineva și totuși e jenă să spună, să-mi trimiteți, vă rog, un mail. Și putem să rezolvăm chestiile astea. Pot să vă dau acces pe un server, să lucrați sau, nu știu, sau găsim noi alte soluții. Sergiu, scuze. Da. Săptămâna viitoare nu facem, nu? Nu. Nu e vacanță? Sau când e Ok. vacanță? Că nu m-am uitat când e vacanța. Păi, da, cred că sunt de săptămâna viitoare, de asta te întrebam. Da, e de săptămâna următoare vacanță, știu că mă uitasem acum câteva Și zile. bănuiesc că nu facem nici peste 2 săptămâni, sau atunci facem? Ia stai să mă uit puțin. Vacanța de Paște între 12 și 20. Gen, respectăm astea, 12-20, nu? Și în situația de față. 12-20. 20 e luni. Și de asta Da. ziceți, nu? Da. Păi, dacă vreți că... eu cred că o să fie deadline-ul temei. Pe 30. Nu l-am mai updatat pe site, dar o să-l updatez. Dar ați văzut că v-am trimis un mail cu tema 3. Tema are deadline pe 30, că am înțeles că în săptămâna cu 22 așa aveți o grămadă de alte chestii de făcut și am zis că să o decalăm cu o săptămână. Ce vă rog e, dacă alți profesori așa vă dau teme în perioada cu săptămâna cu 30, să le spuneți că nu puteți, că să o mute în altă zi, că aveți tema asta de făcut. Ok. Sunt sigur că lumea înțelege, adică nu cred că e ceva, mai ales în situația de afară, acum nu cred că mai își permite cineva să fie, sau eu știu, cine știe. Dar dacă cineva nu înțelege, nu știu, îmi scrieți mie și o mut eu sau vă mai dau o zi, două sau nu știu, facem noi cumva oricum. Dar important e să le spuneți tuturor că aveți un deadline în perioada aia, să nu vă pună altele. Bun, deci dacă vreți... Săptămâna viitoare e vacanță? Păi pe 12 văd că începe. Cool. Și avem o săptămână? De pe 12 până pe 20? Da, de pe 12 până pe 20. Ideea Deci- e că pe 20 e a doua zi de după Paște sau ceva și de asta e și atunci. Corect. Da, și marți. Bun, uite, putem face așa. Dacă vreți, în săptămâna aia cu 20, nu știu, dacă vreți să ținem o oră dintre asta, mie mi-ar prinde bine să o ținem cu toții. Adică să nu țin de 2 ore aceeași oră într-o săptămână, mai ales pe online, pentru că e puțin redundant. Și așa pentru o oră online, una reală e altă treabă. Stau pe la fiecare, ne uităm, vedem ce facem. Dar așa pe online să fac de fiecare dată același lucru, să vorbesc singur la monitor, nu are sens. Și Plus că am atunci, înregistrarea la a doua zi. da. Și atunci, dacă vreți, putem să stabilim o zi, nu știu, putem să facem chiar așa, putem să facem chiar în vinerea aia cu săptămâna cu 20, când e cursul de rețele, nu? Și Perfect. să facem atunci la cursul de rețele. Ar fi perfect. Dacă e, da, bine, mai discutăm până atunci. E cât să ne complicăm pentru că vinerea o să avem cursul de PL, avem și cursul de rețele care nu se știe când se va mai face, pentru că am făcut săptămâna trecută. Și Ați mai sunt și făcut? alte grupe care mai au. Da, am făcut săptămâna trecută. Și super. mai au și alte semigrupe diverse ore. Dacă e totuși să păstrăm grupa, sugeratul să păstrăm luni. Pentru că Bine. nu e ca și cum cineva nu e acasă. Bun, corect. Și mie îmi convine chestia asta. Atunci ne vedem data viitoare pe 27. Și între timp, mă gândesc că voi oricum, poate nici nu are sens să vă mai încarc capul cu alte materiale, noi informații despre rețele, ci poate trebuie să vă concentrați pe rezolvarea temei sau altor teme pe care le aveți. Și atunci pe 27 ne vedem, mai discutăm ce probleme are fiecare la temă. Eventual, până atunci, până la temă, vă rog să-mi scrieți pe mail ce probleme aveți ca să putem să ne uităm, că
nu o lăsați pe ultima sută. V-am spus că e o temă puțin mai dificilă decât celelalte, deci nu o lăsați pe ultima 100 de metri, încercați măcar primul exercițiu care e ușor de făcut, îl faceți, primul exercițiu în principiu v-am dat eu codul, trebuie doar să-l puneți într-o formă care să, nu știu, să facă ce cere cerința. De fapt o să ne uităm chiar în laboratorul ăsta peste ce conține tema aia. Ia, stai să share și eu ecranul. Bun, deci înainte de toate vreau să vă zic că s-a aprobat în facultatea noastră un program de master în NLP, Natural Language Processing. Și la programul ăsta de master, posibil, de fapt cam asta e planul, să țin și eu un curs pe Machine Translation. NLP înseamnă de fapt Machine Learning aplicat pe text. Toate lucrurile care țin de text, ce trăsături sunt extrase, ce analize se fac la nivelul textului, ce părți de vorbire și așa mai departe. Toate astea țin de NLP și... Scuze, Sergiu, întreba cineva în chat dacă înregistrează cineva. Cred că înregistrează cineva. Dacă vreți, vă mai dau cuiva să înregistreze. Eu nu văd chat-ul ăsta și nici nu mă notifică ăsta Zoom, că eu sunt cu full screen. Poți să-mi dai permisiune? Nig Alexandru. Imediat. Și să mai ceară cineva să fim doi. Mai e cineva, da, mai e cineva. Super. Mai e de Da, dar e chestia de redundanță. Da. Așa. Bun, deci ce ziceam? Ziceam că e masterul ăsta de NLP la care dacă vreți să vă înscrieți, bine, anul viitor, s-ar putea să ne mai întâlnim pe acolo și să facem niște chestii interesante de procesare a limbajului natural pentru cine e interesat de partea asta de NLP. Bun, masterul se va ține în engleză, deci ca să știți de pe acum. Asta e așa puțină reclamă și acum hai să ne uităm ce mai era pe aici. Tema. Da, tema 3. Temele mai nou le-am pus în submodule, da? Sunt submodules astea. Sunt niște repozitorii separate. Deci vedeți că aici scrie Computer Networks, aici când dau click pe tema 3, îmi apare SNCO tema 3. Și aici 3 și asta e ultimul commit pe care l-am făcut. Da? Deci temele sunt puse într-un repozitoriu, care sunt repozitorii între astea template pe care le puteți folosi. De fapt, voi în momentul în care vă înscrieți la temă, sper că am pus link-ul aici. Da, deci în momentul în care dați click pe link-ul ăsta, ia să mai fac și o dată chestia asta. Uite, pot să joinuiesc într-o echipă, da? Mă uit la echipele. În principiu ar trebui să vorbiți voi între voi și să stabiliți ce echipe sunteți, care cum. Îmi place echipa asta. Așa. Bun, deci stabiliți echipele. Eu am zis că deadline-ul pentru stabilirea echipelor e la sfârșitul săptămânii. Asta nu știu dacă chiar contează sau nu. Ar fi ideal să vă stabiliți echipele ca să știți măcar care cum sunteți, să nu rămâneți pe ultima 100 de metri de unii singuri, așa, când am cu cine să lucrez. De 2. Deci echipe de 2. M-am gândit că n-are sens să facem echipe de mai mulți oameni în condițiile în care stăm toți acasă și nu ne putem întâlni să lucrăm împreună. Și atunci 2 câte 2 pot să stea unul cu altul de vorbă și să își trimită pachete unul de la altul ca să vorbească. Dar dacă ar mai fi încă cineva, s-ar putea să complice lucrurile. M-am gândit că în situația de față, cred că o echipă de 2 e ok. Și cum e partea de punctare la 2? Bun, ajungem și acolo. Partea de punctare se face, am pus eu aici ceva. O chestie, hai să vedem. O echipă dintre asta. Bun, partea de punctare se face în principiu în funcție de cât de mult ați modificat în repozitorii fiecare. Deci pe baza repozitorilor și pe baza modificărilor pe care le-ați făcut. Deci dacă ați făcut modificări în repozitorii, ia să vedem asta. O întrebare, trebuie neapărat să formăm echipă? Hai că m-am pus și eu într-o echipă acum. Bine. Păi ar fi ideal. Știi de ce? Gândește așa, tu dacă vrei să lucrezi singur, poate poți să faci tema de unul singur. Dar dacă poți să mai ajuți pe cineva, de ce să nu o faci? Pe principiul ăsta. Că așa tu dacă lucrezi singur și ești cu încă cineva în echipă, s-ar putea să-l ajuți și să ajuți și pe colega și așa mai departe. Și fără să aveți, nu știu, și să faceți tot aceeași muncă pe care ați face-o și dacă ați fi singuri în echipă.
Trebuie să fim în echipă din Ok, nu aceeași știu. grupă sau putem și între grupe? Între grupe nu contează. Nu contează asta. Bun. Deci ziceam de chestia asta cu echipele. În tema 3, stai să văd dacă am aici așa o chestie. Ok, păi și Sergiu, deci noi o să fim Da. punctați pe baza commiturilor pe care le facem. Adică dacă facem cât mai multe commituri, o să fim cât mai mult punctați decât colegul. Nu pe baza numărului de comituri, ci pe baza ceea ce a făcut fiecare în comiturile Da, da. respective. Deci dacă cineva a avut multe comituri în care a modificat doar un fișier README în care a tot adăugat câte o literă și a mai șters altă literă, îți dai seama că nu se pune. Poți să spui așa, nu știu, te uiți aici și spui git blame și dai aici un fișier. Da? Și poți să vezi cine ce a modificat, care linii sunt modificate de fiecare. Da? Și te uiți așa, adică eu în principiu o să mă uit așa, să văd ce ați făcut fiecare, cine s-a ocupat de ce parte și în funcție de cine s-a ocupat de ce parte și poate, nu știu, poate unul s-a ocupat de mai mult, dar dacă și celălalt a scris, pe exemplu, raportul în care a zis ce se întâmplă și așa mai departe, înseamnă că poate și celălalt a înțeles. Deci, cumva, important e să încercați, dacă reușiți să aflați niște chestii, să le transmiteți și celorlalți. Adică să împărtășiți ce știți. Cam asta e. Păi da, și cum am face ca să fie chestiile în mod egal? Gândește așa, dacă tu te-ai uitat peste codul ăla, cum l-ai privi? Nu pot să spun eu așa, bun, nu vă gândiți că acum o să țin foarte, foarte mult cont de chestia asta. Adică o să țin cont în sensul că dacă cineva are doar 2-3 modificări, a mai adăugat o literă și așa, asta înseamnă că el nu prea a făcut chestii. Deci pentru mine asta o să conteze. Dar în principiu nota o să fie la comun, pe baza rezolvării. Deci e important în același timp ca nota pe care o avem la comun să fie cumva, să vedem că ambii oameni au lucrat la proiect cumva. Aici mi-apar doi useri ca și cum sunt două persoane. Bun, deci important e să vedem cât ce a modificat fiecare, da? Și pe lângă asta mă uit la cât ce a modificat fiecare și mă uit și la ce s-a întâmplat efectiv în tema respectivă. Deci cumva chestia asta e mai mult ca să vă motiveze să faceți și voi modificări repozitorii și să nu vă bazați doar pe celălalt. Cam asta e toată ideea. Am văzut că poți să pui și în fișierul SRC. Practic acolo o să fie o fază nu de modificare, ci de upload. Sau cum va fi? Ce să pui? Sunt două metode, știi? Doi modificați template, mai jos un pic, dacă vezi... Da. Bun. Stai așa. Deadline-ul ăsta o să-l updatez. Deci, avem două chestii. Aici ai cerința, unde scrie o grămadă de chestii, și rezolvarea, de fapt, aveți două rezolvări de făcut. Una e să scrieți aici în rezolvare.md ce s-a întâmplat, adică ce output a dat programul, ce ați făcut voi, cumva, ceva povești. Da? Povești, output, loguri de ce a făcut programul și așa, niște printuri. Nu trebuie neapărat print screen-uri. Poți să dați cu copy-paste la ce printează programul. Spre exemplu, la traceroute, aici prima problemă, îți spune așa. Am făcut data trecută și mai țineți minte că în momentul în care trimiteam un mesaj între ăsta UDP către un server, dacă îi setam TTL cu o valoare, nu știu, prea mică, spre exemplu, dacă setam TTL 1, ajungea la primul hop, TTL se oprea, primul hop înseamnă primul gateway la router, TTL era decrementat și ajungea la 0 și atunci când vedea routerul că a ajuns TTL la 0, trimitea automat un mesaj înapoi către mine, un mesaj de tip ICMP care spunea time exceeded, TTL expired in transit. Deci în momentul în care acest TTL expiră în timp ce pachetul este rutat din nod în nod, când trece din hop în hop, așa, o să vedeți că primiți un mesaj între ăsta ICMP. Și atunci scopul programului, de fapt, este să modificați fișierul ăsta traceroute, da? În așa fel încât să modificați TTL, aici l-am pus 64, deci îl creșteți treptat. Bine, important este să citiți ce scrie acolo în cerință, mai în detaliu. Dar, pe scurt, ar trebui TTL ăsta crescut 1, 2, 3, 4, 5 și pe măsură ce tu crești TTL-ul, pachetul tău este rutat din nod în nod, da?
Și în momentul în care TTL-ul scade, tu primești acel mesaj IKMP. Bun, deci până aici e clar. În momentul în care tu primești mesajul IKMP, tu știi de la cine vine mesajul IKMP. Deci tu practic poți să vezi care este IP-ul sursă a nodului prin care trece pachetul tău. Și în felul ăsta tu poți să zici, vreau să văd prin ce noduri trece pachetul meu ca să ajungă la google.com. Păi spun așa, traceroute google.com, da? Și văd că trece așa, prin routerul ăsta, după aia prin routerul celălalt, că am 2 pe acasă, după aia ăsta e IP-ul gateway-ului de la RDS, totul va fi bine, nu știu ce, așa. După aia încă un IP de la RDS, ăsta tot cu 10, presupun că face parte din tot același subnet 10001/24 probabil, și după aia alte IP-uri. Ăsta apare un IP de la RDS care nu... Ia să vedem de unde vine IP-ul ăsta. Bun, daily limit. Aici e altă problemă. Cu IP info ăsta poți să verifici dacă din ce... Hai să vedem așa. Info about IP. IP info ăsta are o limită de request-uri pe care le poți să le faci zi de zi. Bun, deci se pare că IP-ul ăsta e undeva, nu știu, în Făgăraș. IP-ul ăsta pare localizat pe acolo, e un IP probabil care ține tot de RDS, un IP public al unui router, da? Deci, ce vreau să spun cu asta e că trimiți cu setsock option ăsta, setezi TTL-ul pachetului, trimiți un mesaj salut către, poți să nu pui nimic aici în mesaj, către un IP, zicem google.com, IP-ul google.com și port, da? Primești înapoi un mesaj IKMP, cam cum se vede aici. Înapoi primești un mesaj IKMP. Adresa de la care vine acel mesaj IKMP e ăsta, ADDR. Da? Și printezi acel mesaj. Bun, acum în plus pe lângă chestia asta, am zis că pentru fiecare nod prin care trece pachetul tău, să afișezi din ce țară vine și cum arată, din ce țară, regiune și așa mai departe. Bun, și ca să faci asta, m-am jucat eu puțin cu IP info ăsta, care la mine acum apare ca și cum ar fi, ca și cum aș fi epuizat limita de, uite, ăsta mai merge, ca și cum aș fi epuizat limita de request-uri. Bun, deci dacă aș putea să folosesc IP info ăsta, să aflu din ce țară, zonă, regiune vine e setat IP-ul ăsta, către cine îl are asignat, da? Aș putea să afișez pentru fiecare IP locul de unde e, nu ca aici. Da? Deci nu să-mi arate doar așa IP-urile astea seci, ci să-mi arate... Ia să vedem cum am scris aici în tema 3, rezolvare. Îmi arate așa, și pentru un IP, orașul, regiunea și țara. Deci vreau să mă duc către google.com, da? Când mă duc pe către google.com, îmi arată așa. Primul IP prin care trece și din ce oraș, regiune, țară e. Al doilea și așa mai departe până la google.com. În cazul de aici, noi nu vedem decât IP-ul prin care trece. Asta e un IP dintr-o rețea locală, asta e un IP dintr-o rețea locală și ăsta la fel. Deci dacă astea sunt IP-uri dintr-o rețea locală, în momentul în care încerc să aflu din ce țară, regiune e, o să-mi spună că nu face parte dintr-o nicio regiune. O să zică că e Bogan. IP info ăsta, ia să vedem. Da, Bogan IP address. Bun, deci când e Bogan, spuneți că nu e din nicăieri, dintr-o rețea locală. Deci asta cu țara și nu știu ce facem manual, nu? Asta cu țara și nu știu ce, nu faceți manual, că e mult mai simplu să faceți așa. Deci în momentul în care tu primești un IKMP dintre ăsta, Facem request, nu? așa, exact, e adresa asta și folosești un fake HTTP header care are către cine se face request-ul și un user agent. User agent ăsta v-am mai zis, e un string care identifică în header-ul de HTTP cine face request-ul, dacă e un telefon, dacă e un browser, dacă e nu știu ce. Așa. Și, spre exemplu, cu informațiile astea poți să... Ia să vedem ce arată aici, dacă mai văd ceva. Poți să extragi, asta pentru... Poți să extragi city, region, postal code, nu știu ce.
Da, să faci un fel de scraping, basically. Da. Bun, problema e așa, că ați văzut și că mi-a dat și mie eroarea adineauri cu IP Info care mi-a zis că am depășit limita. Da? Ia să vedem dacă mai am depășit limita aici. Da, you've hit the daily limit. Bun, ca să treceți peste problema asta, acum asta e opțional. Puteți să treceți peste asta, puteți să faceți request-urile manual și să treceți peste asta, nu nicio problemă, le faceți în altă zi. Ca să treceți peste asta, am pus aici niște informații, așa cum puteți să faceți, să-l informați pe serverul HTTP de la IP Info, că request-ul pe care îl faceți voi nu vine de la IP-ul vostru, chiar dacă vine de la IP-ul vostru, ci vine de la un alt IP. Și pentru asta trebuie să știți mai multe despre header-ul care se numește xForward for xRealIP, deci genul ăsta de chestii. Dacă setați, spre exemplu, header-ul ăsta în request, o să vedeți că... Hai să vedem dacă pot să mai fac eu acum. Bun. O să vedeți că dacă setați header-ul în request, sper că pot să fac asta. Da, nu cred că pot să-l setez așa ușor în Google Chrome, în Firefox e mult mai simplu. Puteți să faceți request-uri și mai multe decât limita zilnică. Bun. Deci asta e așa, ca un fel de jucărioară, de bypass de securitatea cu limita zilnică. Auzi, și el, de fapt, el vede, când vede IP-ul adevărat, el vede IP-ul de la serverul la care suntem noi conectați, nu? Gen ăla mare. Deci sunt două lucruri. Unul e la nivelul HTTP. El nu are neapărat, sau poate, depinde cum e implementat, dar la nivelul HTTP e posibil să nu aibă informația despre IP-ul sursă al meu, decât ce îi spune header-ul de HTTP. IP-ul meu, hai să vedem, what's my IP? Deci IP-ul meu e ăsta. Da? El o să vadă la nivelul de transport că ăsta e IP-ul de la care vine mesajul. Dar la nivelul de HTTP nu știm exact ce mesaj o să vadă. Pentru că când trece pachetul din punct în punct, nodurile respective nu modifică mesajul de HTTP. Nodurile respective se uită doar la nivelul IP-ului și se vadă în ce direcție trebuie să-l ducă. Pe când ajunge un pachet la destinație, da? La destinație se desface partea de IP, că nu mai ai nevoie de ea. Te uiți la nivelul de transport să vezi către ce port trebuie să se ducă mesajul și după aia se duce mesajul către aplicația respectivă. Iar aplicația respectivă e posibil să aibă un header în care se setează IP-ul în loc să citească IP-ul din, nu știu, din sursă, de la nivelul de network. Bun, și header-ul respectiv are ca scop, de fapt, sau e folosit în momentul în care tu faci conexiunile tale pentru un proxy. Pentru cine nu știe ce e la un proxy, ia să vedem dacă am o diagramă aici în imagini. Asta e un proxy. Un proxy e un calculator, ceva care se interpune între conexiunea ta cu ceilalți. Deci orice conexiune pe care o faci tu la internet se duce la proxy, proxy-ul face conexiunea respectivă pentru tine și după aia îți întoarce ție rezultatul. Deci un proxy, un server ăsta de proxy, de fapt, nu face altceva decât să intermedieze conexiunea cu exteriorul. De ce ai vrea să faci chestia asta? Nu știu, poate la nivelul serverului ăsta de proxy ai niște reguli specifice de protecție, ca mesajele care intră în rețea să nu fie, nu știu, să nu fie de la anumite site-uri care sunt marcate ca fiind nu sunt bune, știi? Ca nefiind potrivite sau și așa mai departe. Spre exemplu, eu când mă conectez la proxy-ul de la Oracle, când încerc să intru, nu știu, pe habar n-am, orice site, HackerOne, cred că nici pe ăsta nu merge. Îmi spune că e un site care nu e potrivit. Da? Bun. Deci cam asta e povestea cu proxy-ul, cam asta e povestea cu traceroute și ăsta e primul exercițiu. În principiu, primul exercițiu e cel mai simplu, se poate face destul de rapid dacă luați bucățile astea de aici de cod și le asamblați într-o formă care să facă, care să printeze ceva cu sens. Deci n-ar fi prea mult de gândit aici, trebuie doar să luați bucățile, să le înțelegeți, să le puneți cap la cap.
Așa. Și acum celălalt exercițiu. Nu știu dacă să intru în celălalt exercițiu să vi-l explic sau să ne uităm mai bine peste ce face TCP-ul. Poate trebuie să ne uităm peste ce face TCP-ul în principiu, cum funcționează ca protocol și după aia o să înțelegeți de fapt ce înseamnă acest Reliable UDP. După cum știți, pe scurt, despre UDP, dacă trimiți un mesaj printr-un socket de UDP, tu nu ai confirmare dacă el ajunge la destinație, nu ai niciun fel de informație dacă pachetul tău a ajuns la destinație. Da? Și atunci, ca să poți să implementezi ceva de genul ăsta, ar trebui să ai, nu știu, un mecanism prin care să trimiți, să primești confirmări. Deci așa cum la TCP existau alea SYN și un acknowledgement sau un push și un acknowledgement pentru ce mesaj s-a dat push, așa și la UDP ar trebui să implementăm noi peste ce face UDP-ul niște principii prin care un protocol, cum ar veni, prin care să verificăm dacă ce trimitem de la sursă spre destinație sau de la emițător către receptor a fost primit sau nu. Și sunt două principii aici. Un principiu este stop and wait. Nu știu dacă l-ați văzut până acum, dar stop and wait e cel mai simplu. Deci trimit un mesaj, asta e așa, de-a lungul timpului. Trimit un mesaj, pachetul 0, să zic, și aștept un acknowledgement pentru pachetul 0. În cazul în care, aici pot să-i spun că am un timeout, da. În cazul în care pachetul 0 a dat timeout, da, în cazul în care pentru pachetul 0 nu am primit niciun mesaj într-un interval de timp, atunci îl retrimit încă o dată. E posibil ca eu mesajul respectiv, poate nu l-am primit în intervalul respectiv de timp, poate mesajul s-a pierdut sau poate mesajul vine mult mai greu pe rețea, poate s-a întâmplat ceva, e congestionată rețeaua într-un punct. Deci sunt mai multe motive pentru care pachetul 0 poate să nu ajungă la destinație sau mesajul de acknowledgement să nu ajungă la destinație. La fel și aici. Pachetul 0 pot să-l trimit către un receiver, dar el poate se pierde pe drum. În cazul în care se dă timeout, îl retrimit. Da? Deci cam asta e principiul. E foarte simplu. Trimit pachet, aștept răspuns. Dacă nu primesc răspuns, îl retransmit. Și asta e tot. Bun. Acum, problema cu asta e următoarea. Că eu am un timeout aici. Timeout-ul ăsta pot să-l setez ca un număr fix. Să spun că, nu știu, e 3 secunde. Dacă nu primesc un răspuns în 3 secunde, retransmit pachetul. Dar eu dacă transmit un pachet și aștept 3 secunde să primesc pachetul, e posibil ca în timpul respectiv de 3 secunde, rețeaua, adică nu că e posibil, e mai mult ca sigur, rețeaua în timpul ăla de 3 secunde în care eu dau timeout, rețeaua nu este folosită absolut deloc. Deci nu mai circulă nimic pe rețea din partea mea. Și atunci eu poate am o rețea de, nu știu, 300 de gigabits pe secundă, da? Dar degeaba am eu rețeaua asta de nu știu câți gigabits, când eu dacă trimit un mesaj, aștept 3 secunde în loc să trimit 500 de gigabits ca să aștept 3 secunde. Da? Deci ar trebui mai degrabă să mă folosesc de capacitatea rețelei ca să transmit atâția bytes cât suportă rețeaua, în așa fel încât să nu pierd timpul, să nu stau să aștept după fiecare pachet. Și ce aș putea să fac în situația asta? Aș putea să folosesc un mecanism care se numește sliding window, fereastră glisantă. Și aici e un exemplu foarte bun de cum funcționează mecanismul ăsta. Deci, sliding window are așa, pot să spun că în loc să trimit un singur pachet să aștept răspuns, trimit o fereastră de N bits, bytes și așa mai departe, în așa fel încât să mă ocupe rețeaua, să nu stea rețeaua degeaba. Poate unele pachete o să se piardă pe drum, poate unele o să ajungă la destinație, dar eu pentru fereastra respectivă, în loc să am pentru fiecare pachet un timeout, am un timeout la nivelul ferestrei. În momentul în care mi s-a confirmat trimiterea ferestrei, înseamnă că nu mai am de retrimis nimic înainte. Deci asta înseamnă protocolul Go Backend. Hai să vedem cum funcționează. End-to-end delay, aici avem, nu știu, 5000 de, probabil, milisecunde end-to-end delay. Și ăsta e timeout. Hai să vedem ce se întâmplă dacă îi dăm start. Deci ăsta îi dă o fereastră de 5 pachete și acum vedem că se dă timeout îndată se va da timeout la fereastră. În momentul în care se dă, bine, aici fereastra e sincronizată la fix. Pe măsură ce se dă timeout la fereastră, imediat vine un nou acknowledgement. Deci, dacă trimit 5 pachete și primesc un mesaj, pe măsură ce primesc mesajul cel mai dintâi din capăt, da, pot să avansez fereastra. Nu mai e nevoie să stau după toată fereastra să o aștept.
Bun, hai să creștem puțin, delay-ul ăsta. Să fie mai mare decât, asta e buggy. Da, să fie mai mare decât timeout-ul meu, da? Sau, nu știu, cumva în așa fel încât să existe un delay. Ia să vedem. Deci se trimit 5 pachete și s-a dat timeout la fereastră, dar pachetele încă nu au ajuns. Vin confirmările și pentru că a dat timeout fereastra, mai trimite încă o dată aceleași 5 pachete crezând că n-au ajuns. Pe măsură ce ajung pachetele, se avansează fereastra, dar în același timp vin și confirmările celelalte de acum nu știu cât timp. Deci aici avem o confirmare pe care o primim de 2 ori. Dacă primim o confirmare de 2 ori, asta e, nu e nicio problemă. Dar pe măsură ce, asta e ca un fel de stop and wait care funcționează la întregul ferestră. Deci trimit o fereastră, aștept confirmarea pentru întreaga fereastră, dacă nu vine, asta e, nu mai avansez nimic. Deci principiul de stop and wait ăsta, de fereastră glisantă, cam ăsta e. Am un timeout pe întreaga fereastră. În cazul în care unele pachete sunt pierdute pe rețea sau nu primesc confirmare la timp, le retransmit. Da? Vedem că aici vin confirmările în același timp cu retransmiterile. Bun. Hai să îi dăm un delay și mai mare. Ia să vedem dacă îi dăm stop, se mai oprește? Nu. Bun. Așa. Și mai există o chestie care se numește selective repeat. Aici putem să setăm și window size. Așa. Timeout-ul ăla e în milisecunde? Cred că da. Deci selective repeat înseamnă că am pentru fiecare pachet din fereastra mea către un timeout. În cazul în care unul din pachetele mele pe care le-am trimis a dat timeout, le retransmit. Vedeți cum se întâmplă aici? Fiecare din astea dă timeout acum și retransmite. Ăsta e retransmis deja de 2 ori și a fost transmis deja odată. Deci se primesc confirmările inutil de mai multe ori. E clar că în momentul de față ce se întâmplă e că noi folosim rețeaua într-un mod inutil. Deci practic vin confirmări și trimitem niște mesaje care deja nu mai e necesar să le trimitem. Pentru că noi avem un timp de timeout pe care nu l-am setat în funcție de cât de mult durează să trimit un pachet să aștept o confirmare. Ce face TCP-ul în situația asta e că își modifică acest timeout în funcție de cât de mult durează, în funcție de timestamp. Deci cât de mult durează să trimit un pachet să aștepte o confirmare, în funcție de timpul ăsta el își modifică timeout-ul pentru fereastră. Da? Deci nu e neapărat un timeout fix. În cazul nostru e același timeout. Bun. Deci cam asta e ce ar trebui voi să implementați în principiu la nivelul UDP. Vedem că stop și start aici nu merge deloc. Bun. Așa. Și atunci hai să ne uităm puțin peste ce face TCP-ul ăsta. Deci la TCP e dinamic, își setează gen automat. Da, dacă... Bun, hai să vă spun puțin câteva chestii. De ce vă ziceam eu că e important partea asta de curs. Aici, la materiale de curs, am mai adăugat niște chestii. Tipul ăsta, Avinash Kak, are niște slide-uri, materiale de curs care sunt foarte, foarte, foarte bine explicate pe scurt, fără prea multe povești, dar vă spune în principiu chestiile de bază de care ați avea nevoie, inclusiv lucruri despre criptografie. Nu știu cum face el 33 de cursuri în fiecare săptămână, dar nu știu, într-un semestru, dar în fine. Notele astea de curs, vă spun de pe acum, sunt foarte bune dacă vreți să vă uitați peste ele. Bun. Și acum legat de curs, Transport Layer și Reliable Transport. Astea sunt cele mai importante capitole despre transport. Aici sunt și capitolele în PDF pe care le puteți citi, da? În care direct din bibliografia principală de curs vă spune cum funcționează transportul ăsta și nu știu ce. Bun. Probabil cel mai important lucru e Transmission Control Protocol ăsta și Flow Control și Retransmission Timeouts. Aici vă uitați la filmulețul ăsta despre retransmisii și cum își ajustează TCP-ul ăsta timpul de retransmitere a pachetelor.
Da? Deci asta e round trip time, așa îi spune. Dacă în funcție de cât durează să trimiți un pachet să primești un mesaj, round trip time, da? În funcție de acest timp, tu poți să-ți setezi timeout-ul. Da? Și de asta există o formulă prin care se face un fel de adaptive timeout. Bun, puteți să vă uitați voi la filmuleț și o să vedeți exact cum se implementează. Nu e o formulă atât de complicată, e chiar destul de simplu de înțeles, dar trebuie să înțelegeți cum funcționează de fapt sau cum funcționează trimiterea și primirea pachetelor. Bun, și congestion control, ăsta e altceva, ține mai degrabă de niște mecanisme implementate la nivelul TCP-ului, care nu sunt vizibile în header. Hai să ne uităm în header-ul TCP-ului. Transmission TCP segment. Deci ne uităm de aici, în capitolul 3, la partea de TCP. Ăsta e header-ul TCP-ului. UDP-ul, dacă mai țineți minte, avea port sursă, port destinație, lungime și checksum. Deci 4 câmpuri. În schimb, TCP-ul are ceva mai multe câmpuri, da? Are și el port sursă, port destinație și mai are în plus un sequence number și un acknowledgement number. Aici fiecare rând dintre ăsta e pe 32 de biți, pe 4 octeți. Sequence number și acknowledgement number, poate v-ați uitat încă din tema 2, reprezintă de fapt numărul de secvență pe care emițătorul îl trimite pentru receptor și acknowledgement number reprezintă numărul de secvență pe care el îl trimite înapoi către emițător ca să confirme cât a primit. Deci receptorul trimite înapoi către emițător ca să confirme câți bytes au fost primiți. Deci sequence number și acknowledgement number cuantifică numărul de octeți care au fost trimiși sau primiți. Deci dacă ne uităm în capitolul 2 la sfârșit, așa era exemplul ăla cu three-way handshake. La three-way handshake, cum ați văzut și voi în tema 2, ăsta când inițializează conexiunea îi trimite un sequence number. Ăsta e generat aleatoriu. Sequence number-ul ăsta, în momentul în care a fost receptat de către receptor, da, de către serverul ăsta cu portul 10.000, este confirmat cu un acknowledgement number cu n+1. Deci aici era 956 și trimite înapoi 957. Dar și el trimite înapoi un sequence number, pentru că conexiunea este bidirecțională și emițătorul și receptorul poate să fie și receptor și emițător, deci și viceversa. Și el trimite un sequence number ca să cuantifice la nivelul serverului, să zicem, câți bytes au fost trimiși către client, în așa fel încât clientul să-i confirme octeții respectiv, că au fost primiți. Deci în momentul în care se face acest three-way handshake, fiecare număr dintre ăsta crește cu câte 1. Eu am trimis 424, aștept 425. Deci fiecare număr dintre ăsta crește cu câte 1. La fel crește și când fac finalizarea conexiunii. Poate ați văzut în tema 2. Bun, în momentul în care trimit un mesaj, aici am făcut push. Trimit un mesaj, să zicem, ce mesaj am trimis aici? Length 1, am trimis o singură literă. În momentul în care trimit o literă, eu îi trimit lui ăsta o secvență, un număr de secvență. De fapt, aici mi-arată ca și cum ar fi un interval. Ce trebuie să știți e că de fapt se trimite 958. Da? Sequence number 958. Deci numărul de secvență pe care îl trimit eu dacă am trimis un byte, cresc cu 1, numărul de secvență, sequence number. Și aștept o confirmare exact cu 958. De ce? Pentru că intervalul meu, dacă am trimis un byte, este ceva de genul ăsta. Da? Între litera A. Da? Litera coronavirus. Ia stați așa. Python 3. E ca și cum aș face, dacă am o listă cu un singur element, da? Len de x este 1. Și ca să indexez lista asta, ar trebui să merg de la 0 la 1. Deci capătul intervalului este deschis, începutul intervalului este închis. La fel și aici. Îi spun că eu am trimis byte-ul 957 către server, iar serverul îmi confirmă că a primit totul până la 958. Adică de acum înainte eu aștept byte-ul de la 958 încolo. Da? Deci cam așa arată cam așa arată secvențele astea, numerele astea de secvențe. Dacă aveți nelămuriri sau ceva, vă rog să îmi spuneți de pe acum. Deci ceva întrebări legate de asta.
Sunt ok, cred că toată lumea le-a înțeles, mă rog, a trebuit să înțeleagă când am scris tema. Stai puțin. Cum? Ai zis că? Am zis că presupun că sunt ok, toată lumea trebuie să scrie despre la temă, cel puțin. Da, bine, dar da. E bine să te asiguri. Așa, bine. Deci, hai să vedem. Sequence number și acknowledgement number, astea sunt puse în antetul TCP-ului. Sunt trimise pe rețea. Și sequence number și acknowledgement number circulă pe rețea de colo-colo. Acum, mai există încă o chestie aici în antet, care spune data offset. Ăsta are 1, 2, 3, 4 biți. Deci e un număr pe 4 biți care nu poate fi, nu știu, nu e neapărat un tip de date dintr-un limbaj de programare, doar un număr pe 4 biți. Numărul ăsta pe 4 biți spune așa: care este dimensiunea header-ului în multipli de 32 de biți? Pentru că e un număr pe 4 biți, evident că nu poate să numere header-ul ăsta în bytes. Îl numără în câte rânduri dintre astea sunt? 1, 2, 3, 4, 5. Deci asta ar fi dimensiunea header-ului fără opțiuni. Opțiunile sunt opționale, da? În cazul în care nu ai nicio opțiune, spre exemplu aici în data offset se trece numărul 5, reprezentat pe 4 biți. 5 însemna cât? 101, da? Bun. Ăștia sunt 3 biți rezervați, nu fac nimic deocamdată. Și mai sunt încă 2 biți aici, care, adică toate chestiile astea de aici, așa, reprezintă câte un bit. Fiecare fin, sin, r, s, t și așa mai departe sunt flag-uri, steaguri, da? Pe câte un bit. Primele două chestii astea, n, s și c, w, r, sunt niște flag-uri care au fost adăugate relativ mai recent. Ia să vedem dacă am pus eu aici când au fost adăugate. Nu, n-am pus. NS și KWR, deci dacă vă uitați la TCP header, old TCP header, o să vedeți că nu există steagurile astea, da? Sunt toți biții rezervați și... asta există. Nu. Asta, așa. Unused. Nu știu dacă se vede. Bun, vechiul header al TCP-ului nu avea cele două flag-uri acolo cu NS și KWR. Vă spun de pe acum că astea sunt niște mecanisme prin care, în mod explicit, TCP-ul verifică dacă rețeaua este congestionată. În cazul în care rețeaua este congestionată, dacă citiți la partea de curs despre congestion control, o să vedeți că există partea asta de explicit congestion notification. În partea asta sunt explicate steagurile alea două, NS și KWR. Explicit congestion notification vine din partea routerului. Routerul nu lucrează la nivelul TCP-ului, ci el doar retransmite pachetele uitându-se la IP sursă, IP destinație. Da? El nu face nimic cu datele din TCP sau cu orice altceva. Bun, și atunci routerul are posibilitatea să seteze undeva în header-ul de IP că este congestionat. În momentul în care pachetul ăla ajunge la unul din emitător sau receptor, emițătorul știe că el trebuie să-și reducă numărul de pachete pe care le trimite ca să nu congestioneze și mai tare routerul. În momentul în care el își setează flag-urile astea, atunci practic îl notifică și pe celălalt partener de conversație, da? Că e congestionată rețeaua și că ar trebui să o luăm mai încet, să nu mai vorbim atât de mult, să mai trimitem un flow atât de mare de pachete. Deci asta e congestion control. Poate să facă asta în sens invers? Să facă asta în sens invers, adică cum? Adică să zică, eu nu te-am mai auzit. Să zică Da, ce? s-a întrerupt. Scuze, eu ca să vorbesc, am stat pe Space. Ziceam că dacă el nu poate să și zică invers, că poți să-mi trimiți mai multe pachete pe rețea, că nu fac nimic, că e rețeaua goală? Nu. Important, de fapt, principiul este așa. Trimit cât pot până se înfundă rețeaua. În cazul în care se înfundă, eu mai încet. Deci e invers. Mai bine îți cer scuze decât să ceri aprobare. True. Așa. Bun. Și următoarele flag-uri sunt... bun, astea primele 3 erau, de fapt, scuze, nu primele 2. NS, KWR și EKE. KWR, EKE spune Explicit Congestion Echo, KWR și NS asta e o sumă care are valoarea de 1 sau 0, deci e o sumă care e pusă mai mult pentru a împiedica
forjarea de pachete, nu? Să construiești tu un pachet propriu pe care să-l notifici pe celălalt, hei, vezi că e rețeaua congestionată, ia-o mai încet și să le încetinești conexiunile tuturor. Și atunci mai există și chestia asta și KWR, nu mai știu exact de la ce vine, necesitatea micșorării ferestrei de congestionare. Deci congestion window reduced, asta e. Deci în momentul în care e setat ăla, înseamnă că fereastra de congestionare care e setată în interiorul implementării, care nu e vizibil la nivelul header-ului, e ca o variabilă în interiorul implementării, îl notifică că trebuie redusă congestionarea. Bun. UAP, RSF, astea sunt cele mai importante, poate, flag-uri cu care chiar o să lucrăm. U vine de la urgent. În momentul în care urgent ăsta, de fapt, nu știu dacă mai e folosit atât de mult în zilele noastre. În momentul în care ai un urgent dintre ăsta, de fapt, ce trebuie să știți despre TCP-ul ăsta? Că ele sunt prezentate în niște specificații. Da? Deci TCP-ul a fost într-o specificație prezentată din 81. Specificația... Specificația nu conține informațiile despre cod. Nu spune cum să implementezi tu TCP-ul. Îți spune doar, hei, uite, TCP-ul ar trebui să aibă lucrurile astea, ar trebui să aibă flag-urile astea, ar trebui să facă chestia asta și așa mai departe. Nu-ți spune exact cum ar trebui implementat, adică ce cod ar trebui să scrii tu și asta rămâne la nivelul sistemului de operare. Deci sistemul de operare Windows are o implementare de TCP, Linux are o implementare, Mac o altă implementare. E clar că pentru Windows și Mac nu știm cum funcționează și ce implementare e în spate. Adică nu știm dacă toate lucrurile astea de aici din specificație sunt implementate întru totul sau nu. Bun. În principiu știm, dar nu știm așa, nu putem ști pentru că nu vedem codul. Bun. Deci, urgent ăsta e o specificație a posibilității de a trimite niște date cu un caracter mai urgent decât alte date. Ce ar însemna asta? Păi, spre exemplu, dacă eu fac SSH să mă conectez la un server, da? Îi dau aici, mă conectez la serverul ăsta. Bun, aici dacă încep eu să fac un while true, da? Poate la un moment dat vreau să opresc while-ul ăsta cumva. While true, eu l-am trimis mesajul ăsta while true printr-un mesaj TCP. Deci un mesaj TCP i-a spus serverului, hei, rulează în momentul de față while true în terminal. Serverul primește mesajul, spune, bun, hai, rulez while true. Serverul procesează o grămadă de chestii, dar eu cum aș putea să fac, spre exemplu, să opresc poate, nu știu, o serie lungă de mesaje pe care le trimit serverului. Da? Deci trimit o serie lungă de mesaje. Și poate la un moment dat din seria aia lungă de mesaje aș vrea să-i spun, hei, ăsta de aici nu mai vreau să mai fie. De aici vreau să încetez orice mesaj pe care l-ai primit până acum. Da? Deci ca să pot să fac chestia asta, ar trebui să existe un mecanism prin care să îi transmit anumite date mai înaintea altora. Bun, și acum asta nu pot să știu exact cum e implementat. În principiu, urgent pointer ăsta ca specificație nu a fost gândit să fie folosit pentru a trimite date peste buffer-ul, peste stiva de mesaje care s-a adunat aici, ci mai degrabă ca să setezi un caracter urgent pentru anumite date. Deci nu e neapărat scopul specificației, nu e neapărat identic cu implementarea specificației. Implementarea specificației în zilele noastre, de fapt, face următorul lucru. În momentul în care primești un mesaj cu urgent, ăsta e procesat mai repede de nivelul aplicației. Când dă recv from ăsta sau recv o să citească mesajul cu urgent înaintea altor mesaje. Teoretic. Da? Teoretic. Asta depinde și de implementarea sistemului de operare și așa mai departe. Deci nu putem ști exact. Bun, dacă eu setez un urgent dintre ăsta, trebuie să-i spun și de la ce secvențe de bytes urmează partea de urgent. Deci trebuie să-i spun cumva aici, să-i dau un pointer, să-i spun de la ce secvențe de bytes începe partea de urgent. Bun. Cred că cel mai pe scurt e explicat aici așa. Undeva o informație. Ia să vedem. Checksum. Urgent, gata. Bun. Cam ăsta ar fi header-ul, da? Pot să spun așa, urgent egal cu 1, astea sunt datele urgente și astea sunt celelalte date. Și eu aici spun din ce punct, de fapt, în ce punct nu neapărat încep datele urgente, în ce punct se termină datele urgente, da? Deci ceva de genul ăsta arată. Bun.
asta cu urgent trebuie să o știți de pe acum, nu este folosită foarte, foarte des. Dacă o să vă uitați cu TCP dump sau cu Wireshark sau cu orice altă aplicație de captat pachete, o să vedeți că nu găsiți prea multe pachete cu pointerul urgent setat. Deci asta cu urgent nu prea este folosită, e o rămășiță din anii 80. Bun, cred că cele mai importante flag-uri sunt de fapt astea. ACK, push, reset, SYN și FIN. Da? ACK înseamnă ce? Când trimit un mesaj de confirmare, cum era ăsta, trebuie să setez flag-ul de acknowledgement. În TCP dump e reprezentat de punct. Da? Deci asta ar însemna flag-ul de acknowledgement. Când vreau să trimit un mesaj în care se specific, uite, astea sunt datele pe care vreau să le trimit către nivelul aplicației, da? Deci salut, îi trimit mesajul salut, îi spun push. În momentul în care îi trimit un byte cu un content ceva, îi setează flag-ul push. În momentul în care vreau să resetez conexiunea, și conexiunea pot să nu o resetez eu neapărat, că eu nu prea aleg să resetez conexiunea, ci conexiunea poate să o reseteze serverul. Da? Sau calculatorul. Calculatorul sau sistemul de operare alege uneori să reseteze anumite conexiuni care îi par că nu sunt inițializate din, din socketurile de apeluri de sistem. Spre exemplu, eu dacă o să construiesc un socket, sau nu un socket, să construiesc un pachet de TCP cu SCAPI, s-ar putea ca sistemul de operare să-mi reseteze conexiunea, pentru că el vede că TCP-ul respectiv nu a fost construit din apeluri de sistem, ci a fost forjat așa din neant un pachet TCP. Mai există SYN și FIN. Da? Despre SYN și FIN știm. Când vreau să fac sincronizare, setează acest flag 1. Când vreau să fac finalizare, setează acest flag 1. Bun. Vreți să facem o pauză? Mai e cineva? Nu vreau. Da, Da. sunt. Bine. Cred că e ok o pauză. Hai să facem o pauză. Sergiu, Da. vreau să te întreb ceva înainte. O să primim feedback pe tema a doua? Nu știu, vreți feedback? Sau Adică- dacă am făcut corect sau cât am primit punctaj? Normal că primiți punctajul, da. Mai am o grămadă de corectat, stai liniștit. Ok. Sau poți să ne trimiți tema completată, complet corect, 100% ca să ne comparăm? Nu cred că am făcut-o dintre asta. O chestie dintre asta corect, completată, 100%. Adică eu cam știu ce ar trebui să fie, dar nu le-am făcut. Poate la alea cele mai grele, ultimele, nu știu, aia cu Asta handshake. de ce m-am uitat, asta toată lumea le-a făcut ok. Bun. Asta UDP-ul, la UDP am văzut că unii l-au făcut ok. Deci la UDP vă spun de pe acum. Pentru cine vrea să ia pauză, ia pauză. Pentru cine nu, vorbim despre tema 2. Așa. La partea asta, singura chestie era de adăugat aici un /UDP. Da? /UDP, ceva genul ăsta. Ca portul ăsta să fie deschis nu doar pentru TCP. În mod normal, când spui în Docker Compose 8001, 2.8001, el îți deschide portul doar pentru TCP. Când vrei să transmiți un mesaj din localhost, de fapt de pe computerul tău către un container, o să vezi că nu merge. Va trebui să folosești, va trebui să deschizi portul respectiv din container să fie vizibil în calculator. Cerința aici, deci cerința la exercițiu 7, vă cere așa. Containerul RT1 e definit în Docker Compose cu direcționare pentru port 8001. În momentul în care am făcut chestia asta, dacă mai țineți minte, de fapt, că în tema... Ia să vedem. Trebuia specificat acolo TCP și UDP pentru fiecare port, nu? Da. Exact. A dispărut nu aici. Stai așa. Exact. Ia stai așa. Să deschid eu aici Docker Compose ăsta. Bun, aici trebuia pus UDP. Da? Ca el să deschidă portul, mi se pare că așa. Ca să deschidă portul și pentru UDP, că el în mod normal deschide doar pentru TCP. Bun, și în momentul în care el deschide portul și pentru UDP, mai e un lucru. Eu trebuie de pe calculatorul meu să trimit un mesaj către container. Dar eu spun așa aici.
să-l puteți executa pe containerul RT1, deci rulezi serverul pe RT1 și să te poți conecta la el ori de pe calculatorul tău, ori de pe rețeaua de pe care se află calculatorul tău. Ce înseamnă asta? Adică eu dacă am portul ăsta deschis, în momentul în care eu deschid portul respectiv, în momentul în care se deschide portul, el practic este deschis pe calculatorul meu local, în calculatorul ăsta, da? Unde vedeți voi acum. Ia să vedem. PS. Da? Da. Aoleu. Pune-te și tu pe mut. Așa. Deci în momentul în care eu deschid portul respectiv, oricine din exterior poate să-mi acceseze portul ăsta. Deci poate să îmi trimită mesaje, dacă eu am un server pornit pe portul respectiv, poate să-mi trimită mesaje. Asta vreau să spun, da? Pe portul 8001 este deschis pe calculatorul meu personal în momentul de față. Deci nu e deschis doar în containerul de Docker, e deschis pe calculatorul meu personal. Bun, și ca să mă conectez la asta de pe calculatorul personal, ar fi trebuit să folosesc localhost 2.8001. Da? Și dacă era așa, mergea. Bun, și de aici poate cel mai dificil ăsta era, nu? De la exercițiu 5. Uite, cred că o să-l facem chiar acum, la laboratorul ăsta la alt. Presupun că nu mai putem să modificăm tema, nu? Poți să mai modifici, dar eu mă uit deja doar la alea pe care le-am downloadat atunci, în ziua respectivă. Că e la 7, am pus numai alea care erau și în capital. Am pus și finalizarea. Am văzut. Super. Dacă nu mă înșel eu la 7, de exemplu, am transmis din KMD, Da? m-am conectat cu Python și am vorbit cu serverul din Docker. E ok așa? Nu are importanță cum faci asta, importantă era finalizarea conexiunii. Uite, Docker Compose exec, hai să vedem unde, să mă duc pe un container, server bash. Deci aici sunt doar în capitolul 3, dar e echivalent cu a rula RT1, RT2. Deci Docker Compose exec server e la fel cu a rula Docker Compose exec RT1. Da? Să zicem că rulez un tkp dump -sntv și vreau să captez doar TCP-uri. Așa. Dacă spun aici import socket și instanțiez un socket dintre ăsta, o să-i dau direct copy-paste. Da. Bun. Deci ăsta e un socket. Vreau să-l binduiesc pe 000 și portul, nu știu ce port vreți voi, 10.000. Așa. Bun, deci am un socket între ăsta. Acum în containerul de Docker am rezervat portul 10.000 pentru conexiunile din exterior. Pot să-i dau listen și zic că aștept una și accept. Așa, bun. Aici trebuie să-i dau iar cu copy-paste. Și ăsta trebuie să dea connect către server. Deci trebuie să spun așa. Dă connect la server, portul 10.000. A dat accept. Bun. Aici în TCP dump apare chestia aia de three-way handshake. Da? SYN, ACK. Și acum ce vreau eu să mai văd aici? Bun, asta a mers bine, connect accept. Vreau să-i spun așa, sock.close. Vreau să închid conexiunea. Ce se întâmplă aici? Când închid conexiunea.
Văd că e un mesaj de la client cu flag-ul fin, da? Care acknowledges în același timp ultimul mesaj, da? Și în același timp mai văd un mesaj de la client de la server, cu confirmarea că a fost finalizată conexiunea. Acum, dacă conexiunea asta încearcă să trimită un mesaj, cum mai merge? Merge, dar nu merge de fapt. Că dacă vedem aici, ăsta încearcă să-i dea push la mesaj, încearcă de mai multe ori să dea push la mesaj, dar nu mai primește confirmare. Da? Deci, până la urmă, poate cel mai important era doar chestiile astea două, fin și acknowledgement-ul de fin. Da? Pentru că acum, dacă o să mai încerc o dată să trimit mesajul, el tot încearcă să-i dea săracul, să-i trimită mesajul, dar degeaba îi dă push. Că el a închis conexiunea aici. Și dacă spuneam de fin și finac, era destul. Era suficient, da. Deci singurele... cu tot protocolul. Singurele două chestii erau chestiile astea, fin și finac. Da? Ia, hai să reinstanțiem asta. Con.close. Con de 0, pardon. Ia, hai să mai acceptăm o conexiune, da? Și acum pot să-i dau iar connect, s-a acceptat conexiunea și să-i dea ăsta. Să-i dea asta close. Dacă mă uit aici, când îi dă serverul close, e tot cam același lucru. Undeva trebuie să apară ăsta, fin. Finalize și push. Bine, mă rog, aici mai dă și push, mai încearcă nu știu ce three-way handshake. În principiu o să vedeți că dacă ăsta îi dă close, în momentul în care se închide conexiunea, apare mesajul ăla de finalizare. Deci aici apare fin și fin acknowledgement. Depinde cum se dă conexiune, cine dă finalizarea, da? Dacă îl dă serverul sau dacă îl dă clientul. Dar cred că doar astea două erau suficiente, de finalizare și confirmarea finalizării. Checksum-ul ăla dă vreodată corect? Da, el dă tot timpul corect. Problema e că checksum-ul nu e calculat de către sistemul de operare, neapărat, ci e calculat de către plăcuța de rețea, de microprocesorul ăla. Și în momentul în care tu trimiți pachetul, se calculează automat. Nu trebuie să-l setezi niciodată tu. Adică în momentul în care îl setezi tu, înseamnă că, nu știu, vrei să încerci ceva, vrei să verifici tu ceva. Asta pentru că e calculat de plăcuța de rețea, automat e verificat, dar în momentul în care e calculat de plăcuța de rețea și este verificat, când ajunge la sistemul de operare are impresia că ceva e greșit, pentru că e o chestie care se numește checksum offloading. Bad checksum. Și dacă vă uitați aici, undeva lots of checksum errors. Dacă citiți despre chestia asta, if you capture a recent așa, you may see that checksum errors. This is due to TCP checksum offloading, often being implemented in those NICs. Adică asta înseamnă că chiar plăcuța de rețea calculează checksum. The checksum will not be calculated until the packet is sent out by the NIC hardware. Deci în momentul în care trimite hardware-ul pachetul, atunci se calculează checksum-ul, nu îl calculează sistemul de operare înainte. Și în momentul în care captează ăsta pachetul, cum ar veni TCP dump sau Wireshark, în momentul în care captează pachetul, el nu vede checksum-ul ăla calculat corect, ci vede un alt număr acolo. În principiu ce puteți să faceți e să faceți sistemul de operare să calculeze checksum-ul, dar o să dureze mult mai mult, deci nu cred că vreți să faceți chestia asta.
ca să dea bine mesajul. O să ne povestești mai multe de masterul la NLP când ai timp sau acum în Da. pauză? Ia stai, imediat. Așa, bun, masterul de NLP. Masterul de NLP. Ia să vedem noi ce ai aici. Asta e introducere, nu știu ce. Deci e un master ca oricare altul de la noi de la facultate. Cursurile o să fie următoarele chestii. Un curs de lingvistică pentru programatori. Deci asta o să fie ținut de cineva de la limbi străine, ca să te familiarizezi cu ce înseamnă de fapt, adică nu poți să procesezi text așa în neștire, trebuie să ai și ceva cunoștințe despre lingvistică, despre text, despre sintaxă și așa mai departe. Ce înseamnă parsing, ce înseamnă syntax tree. Bun. După aia mai există niște cursuri de practical machine learning, adică astea ar fi mai degrabă adresate studenților de la limbi străine sau de la litere care vor să dea la un master de NLP, ca să învețe niște chestii de bază de machine learning. Pentru noi astea o să fie niște chestii banale. Și după aia niște cursuri de natural language processing, adică ce poți să faci tu cu textul, ce poți să analizezi, ce poți să scoți din el. O să mai fie niște cursuri de machine learning avansat, ținute probabil de Radu Ionescu, Marius Popescu de pe la noi. Asta depinde de cine mai termină doctoratul până atunci și cine mai ia post. S-ar putea să le mai țină și altcineva. Asta Cognitive Computing în colaborare cu IBM, probabil că e ceva legat de Watson, dar nu știu exact, pentru că știu că e o colegă de-a mea care se ocupă, dar nu prea vorbim despre lucrurile astea. După aia Information Retrieval, asta și Text Mining, e de fapt bazat mai mult pe Search Engines, cum să cauți, cum să faci search, ce înseamnă search, ce înseamnă indexare, ce înseamnă motor de căutare, ce înseamnă page ranking, ce înseamnă învățarea, nu știu, cum poți să recomanzi primele căutări, cum poți să, de fapt, să faci un ranking a paginilor căutate și așa mai departe. Deci asta e legat de Information Retrieval. Machine Translation, ăsta cred că o să-l țin eu, e pe traducere automată, deci cum să faci un Google Translate. Asta o să fie, sunt mai multe metode, une cu rețele neuronale, une metode clasice. Aici o să vedem. În principiu, Machine Translation e legat de cum să traduci automat texte. Ce resurse ai nevoie, ce programe, ce modele matematice poți să folosești și așa mai departe. Asta cu Special Topics, nu știu exact ce e. Poate sunt anumite chestii particulare din lingvistică computațională, cum ar veni, nu știu, poate... Habar n-am. Nu pot să știu exact ce înseamnă Special Topics. Vă spun de pe acum. BioNLP ăsta probabil va fi ținut de cineva de la noi din facultate, nu știu dacă domnul Păun sau altcineva, e legat de cum poți să folosești modele inspirate biologic ca să faci procesare de text. Adică cum funcționează, poate poți să te gândești la algoritmi genetici, cum poți să iei algoritmi genetici să-i pui pentru optimizare în procesare de text, dar poate mai degrabă cum poți să faci analiză de stringuri sau cum poți să aplici NLP-ul, procesarea de text, în analize de stringuri, unde ai stringuri imense, cum sunt ADN-urile, și trebuie să extragi de acolo anumite informații legate de, nu știu, cromozomi și așa mai departe. Și asta cu Special Topics, probabil că e la fel ca ăsta. Aici bănuiesc, dar nu sunt sigur, că Special Topics de fapt înseamnă mai mult niște analize mai aprofundate, ce înseamnă neapărat Computational Linguistics și nu neapărat NLP. NLP e așa un termen larg care include cam tot, dar Computational Linguistics de fapt
poate să fie ceva legat doar de lingvistică computațională, adică mai dinspre lingvistică decât dinspre nu știu, decât dinspre procesarea de text, modele matematice și așa mai departe. Pe când Special Topics în NLP în HLT, Human Language Technologies, asta poate să însemne inclusiv, nu știu, analiza stilului unui autor sau zona de Digital Humanities, adică cum poți ce anume poate fi specific unor analize din științele umaniste și cum poți să aplici modelele astea matematice acolo, dar cum poți să iei și din științele umaniste teorie sau filozofie și să o aplici în procesarea de text în așa fel încât să aibă sens. Deci probabil că despre asta e vorba în chestia asta cu Special Topics. Și opționalele sunt la fel ca toate celelalte opționale de la facultate. În principiu ai pentru fiecare semestru un opțional. De fapt, în anul întâi ai câte un opțional pe semestru. Și în anul 2 tot un opțional pe semestru. Iar opționalele astea poți să le alegi tu de la alte cursuri, de la alte programe de master. De exemplu, opționalele ar putea fi, nu știu, pentru semestrul întâi, Knowledge Representation, Logic for Computer Science, Big Data, nu știu, alte opționale de la alte mastere. În principiu, noi am vrut să colaborăm și cu alte facultăți din universitate ca să poți să iei, spre exemplu, opționale de la mastere din alte facultăți, de la Digital Humanities sau, nu știu, de la filozofie. Aici o să fie de văzut exact cum se face, de fapt, birocrație cu transferul, cu cursurile, cu așa mai departe. Dar asta ar fi un plan aici, să poți să-ți iei un opțional de la o altă facultate, dar dacă nu, oricum, vom invita oameni, profesori și așa mai departe, cercetători, să țină din când în când câte o prezentare pe tema lor și așa mai departe. Deci, sunt... Cumva, ideea nu e neapărat să fie doar ce se predă la master, ci să invităm și specialiști pe domeniul lor care să prezinte chestii despre ce fac ei în general. Ce să vă mai zic? În ce domeniu sau unde putem să lucrăm cu master în NLP? Uite, eu eram chiar aici, după terminarea studiilor. Deci poți să faci cercetare, cum fac eu acum, cercetare pe info, pe procesare de text, pe machine learning, machine translation și așa mai departe. Dar poate în afară de cercetare, că bine, cu cercetare noi avem și mai mulți prieteni și așa mai departe, colaboratori care sunt în alte țări, pe care pe care putem să-i folosim ca să vă recomandăm pe voi sau dacă vreți să studiați în alte părți. Dar vă spun așa că toate firmele, cel puțin până anul ăsta, acum cu coronavirus, cred că știți, a fost un val foarte mare de AI, Artificial Intelligence peste tot. Toată lumea era cu Artificial Intelligence, o grămadă de firme, o grămadă de startup-uri. Absolut toate firmele din principale, astea majore de informatică, de computer science, Oracle și așa mai departe, sau de software, au programe de NLP, de procesare de text sau de machine learning în general. Adică inclusiv la EMAG, Oracle, nu știu, UiPath, mai sunt și, la Google, deci absolut toate corporațiile astea gigantice au o chestie de procesare de text. Amazon, nu știu ce, deci puteți să lucrați oriunde. La noi aici în București, cam ar fi ăștia și EMAG-ul și nu știu cine mai face procesare de text. Vă spun sincer, chiar nu știu, nu prea sunt în contact cu startup-urile pe NLP la noi. Se plătește bine? Da, că e o chestie super specializată pe care nu poți să nu o găsești peste tot. Și gen o să fii, adică pe zona asta e destul de dificil să găsești o echipă mare în care să fie toți experți. Găsești 2-3 și gen ăla e cel pe care îl întreb tot timpul cum să faci NLP, procesare de text. Și e fun, adică e mișto, e interesant? Băi, mie îmi place. N-am avut nicio tangență până acum cu NLP-ul. Mie personal îmi place. Da, e fun. Poți să faci tot felul de chestii. Adică și chestia asta cu securitatea e drăguță. Pentru mine e mai mult un hobby, dar
NLP-ul, de fapt, eu pe asta mi-am făcut sau îmi scriu doctoratul acum, gen mai mult legat de lingvistică computațională. Dar depinde ce vă place până la urmă. Eu am lucrat pe chestii care țin de stilul autorilor, de o traducere, ce înseamnă o traducere, ce trăsături are o traducere, ce cuvinte sunt folosite și așa mai departe. Da. Și Cum e mai vorbesc? mult lingvistică sau mai mult programare? E și, dar nu poți să zici. Adică tu alegi până la urmă ce vrei să faci mai mult. Că poți să te duci pe machine translation, unde momentan toate modelele de machine translation sunt strict legate de ce rețele neuronale mai faci sau cum le mai combini sau ce mai bagi în ele. Adică e prea puțină lingvistică în machine translation sau inclusiv în sentiment analysis, știi, când vrei să vezi dacă un tweet e vesel sau trist sau nu știu ce. Ador. Da. Asta Sper sună că el va promova egalitatea de gen și nu va tolera nicio discriminare indiferent de natura ei. Vezi? Super! Da. Mai era cineva care vrea să întrebe ceva. Puteți să rog un pic primul exercițiu? Care exercițiu? Primul, de la temă. Primul? Primul. Primul de la tema 3? Da. Păi am vorbit despre el. Ai ajuns mai târziu sau cum? Da. Bun, uită-te pe înregistrare. Ok. Bun. Deci, ce vreau să vă mai arăt aici, legat de TCP-ul ăsta. Eu mai folosesc Wireshark în loc de TCP dump. E un TCP dump cu interfață care îți arată lucrurile într-un mod mult mai plăcut. Nu l-am pus în programă pentru că îți trebuie să-l rulezi pe laptopul tău și atunci dacă toată lumea trebuie să vină cu laptopul la facultate ca să putem face un exercițiu la laborator, am zis că mai bine nu, rulăm totul din linia de comandă. Bun, deci Wireshark ăsta e un program mult mai bun decât TCP dump cu care poți să urmărești ce trafic are loc pe rețeaua ta. Acum, eu cu TCP dump, cu Wireshark ăsta, captez toate pachetele cu filtru TCP de pe rețeaua unde se află serverul și clientul meu. Deci, am zis Docker Compose exec, sper că aici sunt, da? Am zis undeva mai sus Docker Compose exec server bash. Ia să vedem unde era. Da? Și celălalt terminal îl rulez în middle. Docker Compose exec middle bash. Știu că serverul și middle sunt în aceeași subrețea, că așa le-am configurat eu. Da. Da, server e cu 1.8.10.02, middle e cu 1.8.10.03. Bun, deci astea două sunt în aceeași subrețea. Și acum hai să trimit un mesaj cu TCP-ul ăsta. Am deschis câte un terminal de Python în ambele. În server am făcut bind la 000 portul 10.000, am dat listen și am dat un accept. Aici ăla e un cod mai vechi. Bun. Deci aici am dat listen și am dat accept. Ăsta stă în așteptare. Acceptul ăsta, v-am mai spus, e un apel blocant care așteaptă ca cineva să dea connect. Păi bun, de aici din middle spun așa, sock.connect, da? Îi spun connect la server către portul 10.000. I-am dat connect, hai să vedem în Wireshark dacă a apărut ceva. Ia uite, au apărut mesajele mele, Transmission Control Protocol. Dacă ne uităm aici în mesaje, vedem flag-ul SYN, da? Din toate celelalte flag-uri, SYN-ul este setat. Checksum calculated nu știu ce, calculated window, options. Despre options trebuie să vorbim puțin mai îndată, pentru că acum ne uităm puțin la sequence number și acknowledgement number. Aici nu știu de ce apar cu 0, relative sequence number. Bun. E posibil ca... Da. E posibil ca Wireshark, în momentul în care face captarea pachetelor, spre deosebire de TCP dump, să seteze, de fapt să suprascrie sequence number-ul doar în ecranul ăsta pe care îl vedem noi, deci nu suprascrie efectiv la conexiunea TCP, ci ca să putem să înțelegem ceva din pachetele astea. Începe cu sequence number-ul de la 0. De asta îi spune aici în paranteză relative sequence number.
Pentru că îți arată, de fapt, cum arată sequence number-ul începând de la 0, ca tu să poți urmări ce se întâmplă cu conexiunea asta. Deci începe cu 0. Cineva mi-a pus o inimioară aici, trebuie să o luați. Așa. Îi dă un acknowledgement, da? Și după aia confirmă un sequence number cu 1. Bun. Așa. Și acum hai să trimitem un mesaj. soc.send. Îi trimitem niște bytes. Salut de la client. Vedem ăștia 18 bytes trimiși, da? Sequence number. Ia să vedem. Data 18 bytes. Data arată cam așa. Salut de la client. Da. Astea sunt în reprezentarea hexadecimală a datelor. Ce mai vedem aici în header? Segmentul are lungimea de 18. Sequence e 1, dar next sequence number e 19. Deci eu am trimis un pachet cu 18 bytes și aștept un acknowledgement cu 19. Da? Cu 18. Aștept acknowledgement-ul cu 18 ca următorul sequence number pe care îl setez eu să fie 19. Ia să vedem. Acknowledgement-ul vine. Acknowledgement number 19. Da? Deci next sequence number 19. Asta când primește acknowledgement number 19 îmi spune că el a primit totul între 0 și 18. Deci a primit 19 octețe. Bun. Și cam asta e povestea aici, pe care trebuie să o implementați și voi în temă, în principiu. Tot cam aceeași idee ar trebui făcută și în temă. Sequence number, acknowledgement number. Acum, hai să vedem ce e cu window ăsta, că despre window nu prea am vorbit. Am vorbit despre urgent. Da? Dar urgentul ăsta nu e chiar important acum. Hai să vorbim despre window. Window size. Window ăsta e un mecanism prin care receptorul informează pe emițător cât buffer mai are el ca să stocheze pachete. Să zicem așa, că emițătorul îi transmite live streaming, da? Și transmite bytes în continuu, așa, fără înneștire. La un moment dat, poate că cel care primește mesajele, receptorul, este un telefon. E un device, nu știu, poate e o imprimantă de la poștă, care are un buffer de 6 bytes, da? Și până printează imprimanta de la poștă, serverul nu poate să trimită cât poate să printeze imprimanta de la poștă. Adică poate să trimită mai mult decât poate să printeze imprimanta de la poștă. Asta vreau să zic. Și atunci, dacă imprimanta de la poștă e un device dintre ăsta care nu are capacitate și buffer suficient ca să primească toți bytes pe care poate să îi trimită serverul, cel mai bine e ca cumva să existe un mecanism prin care să-l informeze pe emițător cât window poate să trimită, care ar fi window pe care să-l trimită emițătorul către receptor. Și window ăsta e pus exact în header. De ce e pus în header? Pentru că eu vreau să-i transmit de la receptor către emițător, hei, uite, atâta mai pot eu să primesc, atâția octeți. Deci window ăsta nu ține neapărat de faptul dacă e congestionată rețeaua sau nu. Ține doar de faptul că receptorul poate să primească un număr de bytes. Și aici, uite, ăsta e un exemplu foarte bun. Actual window size, zicem că sunt 2000 de bytes. Se face conexiunea, îl informează pe ăsta că are 2000 de bytes window. Ăsta îi transmite acum 1000 de bytes, se umple window ăsta, da? Și încă îi mai transmite încă 500 de bytes și se umple tot window de 1500. Bun, dacă s-a umplut până în punctul ăsta window de 1500, ce se întâmplă aici? Cum se golește window ăsta? Asta e întrebarea, nu? Window se golește, hai să vedem așa. Chiar că. Așa, deci ăsta transmite 18 bytes în neștire, da? Ăsta îi transmite și el 18 bytes în neștire. Zero window. Vezi chestia asta cu zero window? Se vede? Window full. Se vede? Vedeți toată lumea? Chestia cu window full? Da. Deci dacă eu îi dau... Poți să te pui pe mute, te rog? Ok. Așa. Dacă eu îi dau în neștire bytes,
vă dați seama că cât buffer ar putea să aibă receptorul ăsta, inclusiv poate să fie el cine știe ce server, da? Dacă bufferul respectiv se umple, pentru că el nu dă RKV, în momentul în care serverul nu dă RKV, în momentul în care serverul nu citește, da? Nimic din bufferul respectiv, el a dat accept la conexiunea asta, dar nu a citit niciun byte din cei 18.000 transmiși, da? Dacă eu îi tot trimit mesaje, bufferul pe care îl are el disponibil se umple. În momentul în care se dă RKV la 1000 de bytes, da? Se golește bufferul și mai rămân 500 de bytes în buffer. În momentul în care se dă RKV și la cei 500 se golește cu totul și devine iar window liber. Dar dacă serverul nu dă RKV absolut deloc și clientul tot trimite mesaje, emițătorul trimite mesaje către receptor, că aici nici măcar nu e vorba de client sau server, da? Emițătorul dacă îl flodează pe receptor cu mesaje și receptorul nu dă RKV, mesajele se adună în buffer. Și asta se vede și aici în Wireshark. Deci toate mesajele astea, de fapt, reprezintă acest while true pe care l-am făcut eu ca să trimită salut de la client. Deci trimite salut de la client până îi se umple window-ul complet. Hai să vedem. Window 64.256. Trebuie să vedem în mesajele de acknowledgement dacă la un moment dat scade window. Da? Bun. Pe măsură ce se transmit pachete în neștire, la un moment dat apare o chestie între asta. Spurious retransmissions, window full. Da? Când spune window full, arată așa. Window size value are 502, TCP analysis flags. Aici îți dă o informație despre faptul că window pe care l-a transmis el, mesajele transmise de la server, de la emițător către receptor, îi spune că nu mai are window. Da? Window-ul s-a golit. În momentul în care s-a golit window-ul, ca să poată să se umple window-ul ăsta din nou, el trebuie să dea un RKV. Da? Deci ar putea să spună așa. Mesaje egal cu con.rkv și să transmită, să citească, nu știu, 1000 de bytes din da? len de mesaje. Deci a trimis mesajele astea. Salut de la client. Acum că el a citit mesajele astea, hai să ne uităm în capătul de tot. Când a citit mesajele astea, ar trebui să-l informeze pe client că nu mai are window full. Da? Așa, bun. Deci dacă i-am dat while true și a început să citească toate mesajele, vedem că s-a decongestionat window, da? Îi spune TCP window update și transmite înapoi serverul către client sau receptorul către emițător. Am deja din nou window disponibil să-mi trimiți mesaje. În momentul în care ăsta știe că are deja window disponibil să-i trimită mesaje, el poate din nou să dea while true, da? Și acum dacă amândoi au while true care trimit mesaje, da? Nu se mai blochează. Mai apare window full, dar în același timp se și decongestionează. E cineva care nu a înțeles cum funcționează acest window? O întrebare că n-am fost puțin atent. Deci când e ăla full și tu trimiți, nu se trimite sau îi dă overwrite? Mesajele ajung, nu se pun în buffer și transmite înapoi un confirmare. Da, îi transmite înapoi window 0. Okay. Uite, window size value egal 0. Ok. Și după, dacă eu golesc buffer-ul, nu le ia pe ala pe care l-am trimis când era full, nu? Nu, da. Dacă nu are loc să pună un mesaj întreg, îmi pune jumătate de mesaj sau îl pune doar dacă are loc să-l pună pe tot? Mesaj înseamnă câți bytes trimiți. Tu dacă ai trimis 18 bytes și ai un buffer de 3 bytes, 3 bytes se pun. Și restul sunt ignorați, deci nu contează. Ok, mersi. Restul nu sunt confirmați. Nu sunt Așa, ignorați. Da. Ăla încearcă să retransmită toți ceilalți 15 bytes rămași și el nu primește acknowledgement. Și tot încearcă și nu primește acknowledgement și tot așa. Deci nu sunt confirmați. El confirmă doar cât primește, cât vede
secvență de bytes a primit și ăla, emițătorul, vede cât au fost primiți și retransmite. Am înțeles, mersi. Bun. Deci, asta e povestea cu window. Mai e o chestie aici, ia să vedem. Opțiunile. Bun, opțiunile astea sunt destul de importante, de fapt. Ele or fi ele opționale la TCP, dar în ziua de azi sunt întotdeauna vizibile. Deci opțiunile, deși sunt opționale, ele sunt tot timpul puse în header-ul de la TCP pentru că sunt esențiale în ziua de azi. Adică opțiunile astea au fost adăugate pe parcurs, dar în momentul de față sunt esențiale. Și hai să vedem ce înseamnă de fapt opțiunile astea. Opțiunile pot fi și ele reprezentate tot pe rânduri dintre astea de 32 de biți, ceea ce înseamnă că dacă ai opțiuni adăugate la header-ul de TCP, înseamnă că data offset-ul tău nu va mai fi 5, cum e aici, ci va fi câte rânduri de opțiuni ai dintre astea de 32 de biți. Și pe măsură ce mai adaugi opțiuni, data offset-ul ăsta o să tot crească. Bun. Dacă ai o opțiune care, zicem, are doar 16 biți, cum ar fi, nu știu, ceva, o opțiune, și restul nu mai ai ce să ocupi, se face padding cu 0 până să fac 32 de biți. Deci opțiunile astea, important este să știți că ele sunt reprezentate pe rânduri de câte 32 de biți, pentru că așa funcționează data offset ăsta. El numără câte rânduri de 32 de biți ai până încep partea de date, practic, mesajul meu cu salut. Bun. Hai să ne uităm ce opțiuni sunt transmise pe aici. Și poate cel mai bine ar fi să ne uităm la three-way handshake, de la SYN, la SYN-ACK și la ACK. Da? Deci la primele 3 chestii care se transmit. Vedem ce opțiuni... le-am sortat. Așa. Să vedem ce opțiuni sunt transmise prima dată. În momentul în care cineva dă connect, el îi transmite și opțiunile pe care le are. Ce opțiuni suportă el. Și hai să vedem. Când dă connect, îi spune așa, TCP option, no operation. Bun, deci asta e o opțiune. Există opțiunea că nu ai nicio opțiune. Și mai pune un timestamp. Deci există o opțiune care se numește timestamp, prin care se numără... Poți acum ce vrei. Se numără... E laboratorul ăsta ce-o fi, da. Stai așa. V-ați pus pe mute? Scuze, era la mine din greșeală. Bine. Așa. Bun, deci opțiunea asta de timestamp îți spune așa. Cât timp durează să transmiți un pachet și să primești o confirmare? La ce timp a fost pus mesajul? De ce e important timestamp-ul ăsta? Pentru că folosind timestamp-ul ăsta, TCP-ul știe, în cazul în care tu trimiți un mesaj și confirmarea îți vine foarte târziu, atunci tu știi că poți să bănuiești că rețeaua este congestionată. Și înainte să existe explicit congestion flags aia cu N, S, C, W, R și ECE în TCP, de fapt TCP-ul lua decizia sau afla dacă rețeaua este congestionată pe baza timestamp-ului. Deci pe baza timpului care trecea de la a trimite un pachet și a primi un răspuns. Deci ăsta ar fi timestamp. Primul, când faci asta request către cu SYN, da? Îi transmite timestamp. Printre alte opțiuni pe care le mai vedem pe aici, e maximum segment size. Maximum segment size, nu întâmplător, de fapt, e 1460 de bytes. Da? Deci maximum segment size, dacă mai știți, în momentul în care dădeam if config, era o chestie undeva care spunea MTU, 1500. MTU spune așa, care este maximum transmission unit? Adică, lăsând la o partea de TCP și header și datele de aplicație și partea de IP-uri și toate celelalte, spunea cât de mare este bucata de transmisie pe care o poți să o trimite pe plăcuța asta de rețea, de la un nod la altul. Bun, deci asta e MTU. Dar segmentul nu înseamnă de fapt partea de header. Segmentul spune așa, cât de mare este segmentul de TCP pe care poți să-l transmit. Deci nu înseamnă neapărat partea de IP-uri și toate celelalte headere care se mai pot adăuga. Și dacă ne uităm undeva la maximum segment size, sper că am pus aici o poză. Bun, asta e cea mai inutilă poză.
Așa, hai să văd dacă am pus eu aici. Definit aici. În acest tutorial. Aici, de fapt, e maximum segment size, cel mai bine explicat. Așa, maximum segment size. Deci dacă te uiți aici, partea de MTU reprezintă ce? Partea de header de IP, partea de header de TCP și partea de date. Mesajul meu cu salut. Iar maximum segment size reprezintă doar partea de date de TCP. Vezi că țip și se distorsionează. Serios? Înainte, acum e ok. Așa. E mai ok acum? Da. Nu e ok acum. Bine. Uite, îl dau puțin mai încet ăsta. Așa. Așa e mai ok? Așa e foarte încet. Lasă-l cum era, vorbeai prea tare sau aproape de microfon, ai de nou. L-am dat mai departe de gură, dar... Hai așa. Bun. Picuia sunetul. Așa, bun. Deci asta ar fi partea de maximum segment size. Hai să vedem ce mai e pe aici. Ce alte opțiuni mai avem în Wireshark? Maximum segment size. Bun. Deci maximum segment size de fapt e o chestie prin care cele două capete care vorbesc prin TCP se notifică cât de mare poate să fie segmentul pe care îl trimite dintr-o parte în alta. Deci dacă undeva există dacă, spre exemplu, un container de Docker nu poate să aibă un MTU mai mare de 800, el automat TCP-ul o să deducă că maximum segment size va fi 760 probabil. Deci sub MTU respectiv. Bun, TCP option SAC permitted. SAC ăsta spune că dacă poți să permiți, dacă TCP-ul are implementat în interiorul lui, se notifică unii pe alții dacă TCP-ul permite selective acknowledgement. Selective acknowledgement înseamnă ce? Dacă trimit o serie de bytes și am primit bytes, spre exemplu, între 0 și 20 și eu am trimis 60 de bytes. Am primit bytes între 0 și 20 și între 30 și 60. Dar între 20 și 30 au fost pierduți bytes-ii aia cumva, într-o chestie. Selective acknowledgement poate să îl notifice pe emițător că s-au primit bucățile astea și undeva în interior a rămas o fereastră care n-a fost primită. Deci 20, 30, secvența aia de bytes nu a fost primită. Bun. Deci asta ar fi selective acknowledgement, timestamps, no operation, window scale. Window scale ăsta e o chestie care are legătură strânsă cu window din header. Deci window ăsta spune așa, asta e fereastra mea în număr de bytes pe care pot eu să o primesc. Dar ce te face acum când rețelele sunt foarte performante? Window ăsta e definit doar pe 16 biți. Ce te face acum când rețelele sunt foarte performante și acceptă poate un flux mult mai mare de pachete pe care pot fi trimise pe rețea simultan? Deci n-ar trebui ca emițătorul să-și reducă fluxul de mesaje către emițător, ci poate să-l crească. Și window-ul ăsta pe 16 biți ar putea să nu fie un window suficient de mare încât să poată emițătorul să-și crească fluxul suficient încât poate să-l floodeze pe receptor. Deci window-ul ăsta poate fi scalat cu acest window scale. Unde e? Definit aici. Deci câmpul window poate fi scalat cu valoarea window înmulțit cu 2 la puterea window scale option. Ia să vedem ce window scale am aici. Window scale e 3. Deci, de fapt, window pe care îl poate primi ăla e 2 la a 3-a înmulțit cu 64.240. Deci asta e valoarea reală a window-ului. Bun. Și ce alte opțiuni mai sunt? Cam astea sunt toate opțiunile importante pe care le-am și pus aici. Maximum segment size, window scale, selective acknowledgement, timestamps, no operation, end of option list și multipath TCP. Asta e o opțiune pe care puteți să o citiți, e o chestie mai mult de cercetare. Bun.
Deci cam asta ar fi partea de Antet TCP. Până acum, de fapt, noi n-am făcut decât să vorbim ca la curs despre TCP-ul ăsta, dar n-am vorbit despre implementări și așa mai departe, pentru că poate nici nu o să facem chestia asta. În ultimele 10 minute, de fapt, care au mai rămas, o să vă mai țin maxim 10 minute, o să facem un exemplu prin care, în loc să folosim socketul de TCP, cum am făcut aici în client și server cu connect și cu send-to, da? Ia să-i dăm close la conexiune. În loc să facem chestia asta, o să pornim un SCAPI. Aici mai jos aveți niște exemple de cum să folosiți raw socket cu TCP. Nu o să le mai explicăm acum, poate data viitoare dacă o să vreți să vorbim despre asta. Mai degrabă o să vorbim despre un obiect dintre ăsta TCP prin SCAPI. Da? Bun. Avem un obiect dintre ăsta TCP unde putem să setăm port sursă, port destinație. Hai să facem conexiunea asta să dea accept. Zicem, vrem ca SOC să dea accept la conexiune, la o nouă conexiune. Hai să salvăm, da? Conexiunea adresă va fi acceptată, da? Și în loc să facem conexiunea cu un socket.connect, să încercăm să o facem din SCAPI. Ca să o facem din SCAPI, ar trebui să facem acel proces de three-way handshake. Și procesul de three-way handshake înseamnă să trimit din SCAPI un mesaj cu SYN. Deci ar trebui să spun așa: TCP object egal cu punct flags egal cu SYN. Asta e. Da? TCP objects, am setat flag-ul SYN. Trebuie să setez portul destinației, TCP object deep de port trebuie să fie 10.000, că pe asta ascultă serverul. Și portul sursă, hai să fie 10.011. Așa, trebuie să setez un initial sequence number, TCP object.sequence number, să zicem, îl setez la 10. Acknowledgement number nu trebuie să setez nimic deocamdată, că nu mă interesează. Window, pot să-i setez și un window. Da? Pot să-i dau un window 0 ca să-l păcălesc pe receptor să creadă că eu nu pot să primesc niciun mesaj. Așa. Și cam asta e. Bun, și acum ar trebui să construiesc un layer de IP în care să setez IP-ul sursă și IP-ul destinație. IP-ul sursă nu contează, dar ar trebui să setez mai degrabă IP-ul destinație. IP-ul destinație va fi IP-ul unde se află acest server. Și IP-ul serverului, dacă mai țin bine minte, l-am definit undeva aici la început. 198.10.02. Bun. Și după cum bine știm, ca să trimitem un mesaj dintre ăsta de sincronizare, nu e nevoie să-i pun niciun... trebuie să-i trimit doar layer-ul de IP cu layer-ul de TCP. Da? Deci nu trebuie să mai pun nimic, niciun mesaj, niciun salut, nimic altceva. Și aș putea să folosesc funcția SR1 care trimite un mesaj și primește un reply. Da? TCP object. Bun, hai să ne uităm la reply-ul ăsta. Reply.show. Dacă ne uităm la reply.show, vedem că primim de la IP-ul sursă către IP-ul destinație, adică către noi, de la server la client, următorul mesaj. Un acknowledgement cu 10 plus 1, cât i-am trimis eu plus 1, da? Și un sequence number pe care mi l-a trimis serverul, care acum e generat aleatoriu. Dacă mă uit aici la server, acceptul încă nu s-a întâmplat nimic cu el. El în momentul de față mi-a trimis un acknowledgement și un SYNACK. Da? Deci mi-a trimis SYNACK-ul lui, dar nu mi-a trimis
Eu încă nu i-am confirmat faptul că am primit mesajul lui. Dacă mă uit aici în Wireshark să văd ce mesaje au fost trimise până în prezent, o să văd așa. Time. Ia, stai să captăm din nou pachetele astea, că deja nu mai înțelegem nimic. Bun, aici, de fapt, aici e chestia. Am un mesaj de la 03 la 02 cu SYN și primesc SYN-ul. Dar după aia vedem că tot face retransmisii. Da? Se tot retransmit pachetele pentru că el nu primește acknowledgement-ul la SYN-ul lui. Deci în momentul în care nu primește acknowledgement la SYN-ul lui, el tot încearcă să retransmită pachetele. Bun. Și atunci, ca să primească un acknowledgement la SYN-ul lui, acum n-ar mai avea sens să-i mai trimit niciun mesaj de acknowledgement, pentru că el deja a anulat inițierea mea de conexiune. N-am mai primit acknowledgement, s-a anulat încercarea mea de conexiune. Ar trebui să reinițializez conexiunea asta. Dar cu mesajul pe care îl primesc eu de la server, ar trebui ce să fac? Să-i confirm mesajul. Ca să-i confirm mesajul, ar trebui să-i trimit un acknowledgement number. Deci TCP object acknowledgement number ar trebui să fie sequence number-ul lui plus 1. Deci cam asta ar trebui să fie. Bun. Și ca să fac chestia asta mult mai simplu, am făcut eu o bucățică de cod aici, în capitolul 3, SRC, și există o chestie care se numește TCP Handshake. TCP Handshake. Bun, TCP Handshake ăsta e deja scris, doar ar trebui să-l modificați voi cu IP-ul sursă și destinație, porturile și așa mai departe, în așa fel încât totul să meargă. Dacă ne uităm, aici se transmite SYN-ul, se construiește SYN-ul și după aia trebuie construit mesajul de acknowledgement. Mesajul de acknowledgement se construiește cu incrementarea sequence number-ului anterior. Deci el mi-a confirmat că a primit mesajul meu cu sequence number 10, trimițându-mi 11 înapoi. Deci cresc sequence number-ul meu. În același timp, trebuie să setez acknowledgement number-ul cu sequence number-ul pe care mi l-a trimis el plus 1, să-i setez flag-ul cu acknowledgement și să trimit acest mesaj. Ia, hai să fac eu chestia asta. Bun. Aici am avut o chestie care se numea TCP Object, iar aici se numește TCP. Hai să instanțiez asta cu TCP Object. Și ar trebui să transmit pachetul ăsta. Ia să vedem unde era transmisiunea aia. Așa, aici. Iar asta ar trebui să nu se numească reply, ci să se numească răspuns SYNAC. Bun, răspuns SYNAC a fost primit și acum ai trimit acknowledgement. Ce s-a întâmplat aici? Vedem că s-a instanțiat o conexiune de la ce adresă? De la 1.8.10.03 cu portul 10.11. Deci am construit o conexiune în momentul de față de TCP folosind un pachet customizat făcut de mine, fără socketuri. Da? Deci am trimis un pachet în care am incrementat sequence number-ul și am făcut three-way handshake. În momentul de față, aici eu nu am o conexiune cu care să trimit pachete. Eu ar trebui, dacă vreau să trimit pachete, ar trebui să folosesc, da, acest obiect, TCP, care are sequence number-ul 11. Da, hai să ne uităm puțin ce confirmare a fost trimisă aici. Deci am trimit 10.03 către 2, da? A fost SYN. A fost SYNAC și după aia vedem că s-a transmis și 0 window. Deci cine i-a spus 0 window? Da? Clientul sau SCAPI 1.8.10.03 către 1.8.10.02, el a informat pe ăla că el nu are window deloc, că degeaba îi transmite mesaje că nu are window. Hai să încercăm să-i transmitem un mesaj dacă tot nu are window. Vedem că nu circulă niciun pachet pe rețea în momentul de față. Da? Ăsta poți să-i dai el send cât vrea. Singurul lucru care se întâmplă e chestia asta de keep alive. Deci dacă el îi dă send la pachete, nu apare niciun pachet trimis pe rețea în momentul de față. Da? Pentru că în interior implementarea știe că are 0 window.
e posibil ca aceste pachete să fie stocate undeva într-un buffer. Și atunci, poate ce ar trebui ar fi ca TCP-ul ăsta de aici să-l informeze că are window. Dar nu o să facem asta, ci o să-i transmitem noi niște mesaje. Bun, aici e un mesaj care îi transmite câte un caracter după fiecare, da? Hai să pun aici rgv.show. Pentru fiecare caracter din mesajul ăsta transmite câte un pachet. Sergiu, unii din noi mai avem acum ore în continuare. Mai ai ceva Bine. să ne zici? Nu, cam asta e. Asta e. Ce voiam să vă arăt era three-way handshake-ul făcut de mână. Ok, mersi. Bine. Vacanță plăcută și ne auzim data viitoare. A rămas pe 20 sau pe 27? Ia să vedem. Cred că pe 27. Pe 27 a rămas. Ok. Bun, sper că măcar prezentarea de astăzi sau ce a ieșit din ea să vă ajute la temă, teoretic. Că, practic, codul de aici nu prea are cu ce să vă ajute mai mult decât ce e specificat în tema respectivă. Dacă aveți întrebări sau chestii, vă rog să-mi scrieți și le putem rezolva. În e-mail, nu? În principiu. Da. Ciao. Salut. Pa, pa. Mulțumim mult. Zi bună.